Salut fraților, eu sunt Gumball și acesta este primul meu videoclip de pe canal. Pe canalul acesta voi face gaming. În primul episod voi juca Zuba. Voi încerca să fac să ajung în Liga 11-a, dar 300 de trofee nu cred că o să pot să fac în acest videoclip. Așa că o să-l selectez pe Bruce și o să-i dau play la Big Teams. Așa. Acum sper să nu ne luăm minus. Da, cum pare. Crezi că ne luăm bătaie. Crabul ăsta m-am jucat pe contul mic și avea level 12 și eram un squad întreg. Ne-au bătut pe toți. Eu, pe contul mic eram cu Jack. Aveam level 7 pe el. Dar asta afecat, nu știu. Nu știu ce are. Sperăm că nu mai vine să-mi de revive. Sau că nu vine vreunul de level 20. Asta e mai rău. Aule. Mamă. Ce bucate am dat lui ăsta. Opa, e aici mare bătaie. Ia. Mă, veniți aici. Vă e frică sau cine? Dacă îți dau un pumn în cap. Au, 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 gata șeful, gata. Gata șeful. Toma. Am zis că mă las să face, că nu m-a văzut. Dar degeaba. Da, minus 3. Nu cred că e cea mai bună idee să joc cu Bruce, nici cu Jade. Cam 1181 de trofee. Cred că voi juca cu Paulo. Să-l fac level 7. Ah, 4 gemuri. Hai că da, dar mai am consuri. Asta să-l fac level 8. Joc cu Paulo. Acum sperăm că luăm win. Ce bucate am dat? Ia dă mie tu asta cu. Bă, ești nebun. Opa. Nu mai ce pe G. Dar de cine o dau, mă, ăștia? Și-au luat bătaie așa. Mamă. Nasol. Mi-au minus, iarăși. Dă-te, mă, urătane. Gata, eu am scăpat. Mă plimb și pe aici un pic, cât să nu-mi iau minus și gata. Așa fac mereu când mă joc și aproape mi-o bătaie și moare squad-ul. N-am ce să fac. Bine, dacă am trofeele pe minus aici. Dacă am plus, nu prea mai mi-e frică că nu mă scad. Nu-mi bă, dacă cât pot să sară. Mă.
Săraci. Dacă moare din echipă la mine. Acum iau minus. Nu iau niciun minus și niciun plus. Sper să moare cineva ca să-mi iau și eu plus 1. Fac și eu așa câteva tururi pe aici. Paca-paca. Țaca-paca. Mamă. Cât agresivitate pe ea. Dacă găsesc pe Paulul ăla. Ma. Am fost prost, credeam că e acolo la medkit. Plus 7, e bun. Nu știu cât va dura videoclipul acesta, dar sper să vă placă ce fac și să lăsați în comentarii ce jocuri vreți să mai joc. Să mai joc cu Fuse. Bagă să cred că aș putea să fac un videoclip pe zi, depinde cum stau cu timpul. Dacă am timp să fac un videoclip pe zi, poate 2, nu știu. Acum vedem. Iupi! Ui! Bine că poți merge așa la infinit. Mam, dacă ne prinde ăla, ne-am dus. Bine, și dacă ne punem toți pe ei, pe el, pe ăla de 14, cu ce-ai făcut, băbiță? Ce ai făcut, băbiță? Ai pierdut ceva pe jos. Parcă vezi că vine ăla după noi. Asta n-are nicio treabă. Ce săgeate am dat. Bă, dar ce scoși cea, frate? N-am trofee multe pe el. Pe Fuse. Și mă duc cu playerii așa de mari. Trofee level mare. Hai, frate, ieși. Am că murim toți. Bro, altul, frate. S-a dus? Ba, nu, am zis că-i dau one shot cu de la aia. Care mi-au minus. Aoleu. Mamă. Ce bucate am dat. Dacă îl ținem pe la zonă, am putea să-l batem. L-am ținut și eu.
După meciul acesta mai bag un meci și încheiem și acest episod. Mai bag meciul acesta. Așa, sperăm că poate pâine mâine fac și eu Liga 11 sau asta, sper să-mi place și fac pe Brios, că dacă tot am level 10. Și mâine voi posta un nou episod. Nu voi juca... Nu știu. Vedem. Văd ce o să mai joc. Bine, contează să vă placă vouă. Asta contează mai mult. Ce bucate am luat. Bă, dar ce fură astea. Vreau să fac și un kill. Bine, a doilea că mai am un kill. Dacă mă mișcam el cu dacă stau așa. Nu. Bine. L-am luat. Ia, să vedem o leacă de asta. Am că îi dau o bucată. Dar ce nu mai îmi place. Ce nu-mi place asta. Brawler. Puh, ăsta, zubărul ăsta. Uite la mine Brawler. S-a dus. Băi, asta era kill-ul meu, mă. Asta e nenea, nu dacă sunt și eu pitic mic. Sunt un pinguin nevinovat. Nu, dar iar dă, frate, abilitatea asta care nu-mi place. Dar și eu prost, mă bag fix în ea. Vreau să omorâm squad-ul ăsta. Mamă, dar elefantul ăsta rupe normele. Trage și pe ăștia mai mari, nu cont. Nu contește că eu fug. Gata, nene, că eu n-am făcut nimica. De ce săriți așa? Suntem morți. Iată, nu mai avem nicio șansă. Iarăși el, iarăși. Eu ar trebui să fug de aici. Ce faci tu, mă? Te dai la delfin fără bâtă? Aoleu. Pinguinci. Și un videoclip destul de lung. Repede. Hai și cu asta. Chef cu bobiță. Mai e asta doar. Poc. Gata. 6 kill-uri am avut și eu la început. Ziceam, măi frate, nu fac și eu pe un kill. Am luat și pinul.
Cam atât a fost și cu acest videoclip. Mâine voi face un videoclip nou, nu știu ce o să fac, dar scrieți în comentarii ce joc vreți să joc. Acesta a fost episodul. Eu sunt Gumball, pa, pa!